Nu cred că sunt de acord cu opiniile care au fost expuse anterior. Nu cred că o să rămânem acum fără gaz. Evident, deja ce e legat de prețuri rămâne de văzut. Nu avem, adică nu dispun de anumite date sau de predictibilități în sensul respectiv, dar cred că în cel mai rău caz putem să-l trimitem pe domnul Spânu în Venezuela sau în Iran să negocieze noi contractul. Ar veni cu rezultate mai bune? Să-i domine și pe cei din Iran. Dacă serios, evident, este o situație destul de complicată. Și toată criza asta regională nu face lucrurile să fie mai simpliste. Eu cred că în acest context, evident, cei de la guvernare trebuie să fie maxim atenți să, în eventualitate, în cazul în care mai apar probleme de genul care au apărut în trecut. Apreciezi munca noastră? Susține-ne cu o donație. Scanează QR code.